Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru următoarele 24 de ore pentru tine. Ok, am un pachet nou de cărți, de fapt sunt mai multe și m-am gândit să le împărtășesc cu voi, e prima oară când îl folosesc. Și avem așa judecata și cu lumea, foarte frumos, și cu asul de bâte. Uite aici o bucurie foarte mare pentru tine, fie legată de ideea de străinătate, fie este vorba despre o bucurie foarte mare pentru sufletul tău. Pentru unii de asemenea, mai văd aici și o bucurie foarte mare pe care o aveți în legătură cu o veste pe care o așteptați de mult timp. Poate să fie o veste care ține de o persoană importantă sau poate să fie vorba despre o veste care poate să țină și de o revedere, ca și cum te revezi cu prietenii, sau poate unii dintre voi pur și simplu sunteți într-o perioadă în care începeți să vedeți lucrurile mai clar, să judecați lucrurile mai clar. În plan personal avem aici așa pajul de bâte. Pajul de bâte care, uite, reprezintă un moment în care te bucuri de viață, exact ca un copil. Unii dintre voi e posibil să fiți deschiși aici, să acționați într-un mod nou. Mai văd de asemenea și energia unei persoane care este foarte glumeață, foarte entuziasmată, cineva care se bucură ca un copil din orice. Următorul mesaj e 10 de bâte. Da? Poate să fie aici o perioadă aglomerată ușor care urmează pentru tine, fie multe activități pe care le ai de făcut, fie pentru alții putem să discutăm și despre o conexiune foarte puternică pe care o aveți cu ideea aceasta de supra-solicitare. Fie sunt oameni care pun tot felul de presiuni pe umerii voștri, fie pur și simplu aici este vorba despre faptul că urmează o perioadă ceva mai aglomerată. Da? Asta e clar. Hai să vedem despre ce este vorba, da? Ce e cu pajul de bâte. Poate e cineva care promite multe, care vrea să facă multe și avem așa 3 de bâte. 3 de bâte, luna, o legătură cu zodia pești. Da? Aici, uite, din punct de vedere personal, deci este vorba despre o primă bucurie, o primă realizare. Poate să fie și faptul că te apropii mult mai mult de un anumit obiectiv, doar că nu-i de tot, da? E ca și cum e o primă bucurie, doar că apoi iar apare acea stare de neliniște, iar apare acea stare de confuzie, pentru că e ca și cum nu știi, da? Încotro te îndrepți. Avem asul de monede, 10 de bâte. Deci, uite, presiunea asta are legătură cu un nou început, fie din punct de vedere financiar, fie are legătură cu cineva nou, care posibil să intre în viața ta. Ia să vedem noi despre ce este vorba. Tot 10 de spade, în schimb, avem aici. Da, aici poate să fie vorba despre un sfârșit. Fie o persoană se simte epuizată, fie este vorba despre cineva care pur și simplu se simte la pământ. Da? Uite, e un personaj aici care are niște planuri, da? Care cumva are și multe lucruri de făcut și nu știe ce să facă prima dată. Bun. 5 de spade avem aici, da? Deci e ca un fel de nedreptate pe care cineva o simte sau cineva o face. De asemenea, poate să fie vorba aici și despre cineva care își urmărește propriul interes. E o persoană care se află într-un compromis, iarăși. Judecata. Ei, aici, din nou, da, uite, e ideea de abundență. Poate să fie, uite, că după o lungă așteptare ceva frumos se întâmplă, doar că acel ceva e posibil să te obosească, din ce văd eu. Mai vreau un mesaj. Lumea. Deci aici e ca și cum se finalizează ceva din punct de vedere karmic. Pur și simplu.
Pentru partea de profesie sau finanțe avem 9 de bâte. E posibil să te simți puțin obosit, pentru că în unele cazuri simți aici o perioadă ușor aglomerată, o perioadă în care parcă vin toate așa peste tine, însă tot pentru tine ce văd aici e faptul că e posibil să-ți fie o oarecare teamă privind banii, da? Sau să simți o oarecare oboseală. Următorul mesaj e 8-ul de bâte, da? Deci vești bune care apar. Apar niște vești fulger, fie mesaje, apeluri telefonice, fie ceva se deblochează foarte rapid, poate chiar legat de bani sau legat de zona de profesie. 8-ul ăsta de bâte mai sugerează și oarecare petrecere sau știu eu, atracție, pasiune din punct de vedere profesional. Hai să vedem 8-ul de bâte. Nouă de bâte, 9 de spade. Nu știu, e ca și cum te stresezi aici. Te stresezi, îți faci gânduri, este și oarecare senzație de teamă, nu știu, te gândești că ai multe de făcut sau nu e posibil să vă simțiți obosiți, să simțiți că sunteți supra-solicitați. Hai să vedem ce e cu 9-ul ăsta de bâte, ce e cu 8-ul de bâte. Da? Ei, 8-ul de bâte a venit clarificat cu 4 de bâte, da? Deci e ca o petrecere, e ca și cum ți se cere să-ți iei o pauză, ți se cere să te și bucuri de ceva ce ai primit sau ceva ce urmează să primești. E clar aici acest aspect, da? Mai vreau un mesaj. Wow, avem așa, împărăteasa, da? O legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Din punct de vedere profesional, aici văd un răspuns pozitiv, fie legat de bani, fie pur și simplu este o veste extraordinar de bună legată de partea de profesie. Da? Deci fie vorba de bani, fie vorba de profesie, dar pentru unii parcă se deblochează niște lucruri foarte, foarte rapid. Regina de spade, regele de spade. Aici, uite, o discuție între două persoane. Unii poate aveți treabă cu o haină de stat. Hai să vedem surpriza. Wow, surpriza e 3 de spade, 2 de spade. O persoană dezamăgită care nu comunică. Cineva care are inima frântă și pur și simplu nu vrea să mai vorbească. Nu vrea să mai acționeze. Cineva care pur și simplu e dispus să-și vadă foarte mult de viața sa. Interesant. Deci o persoană dezamăgită. Ia să vedem, 3 de spade. De ce e dezamăgită persoana asta? Avem 4 de cupe, 8-ul de spade. Dar e o persoană care, nu știu, e ca și cum vede doar ce e în mintea sa. E o persoană mai obsedată din fire, e o persoană mai închisă la minte. Cineva care e plictisit, obosit, n-are chef de nimic, nu vrea să acționeze, nu vrea să facă ceva pentru sufletul său. E o persoană care e supărată, dar de acționat nici nu acționează. Da? 6 de monede, da, avem aici. Bani pe care îi primești, bani pe care îi dai. Poate, uite, să fie și faptul că eviți aici o discuție în legătură cu niște bani sau în legătură cu un cadou. Regele de monede, asul de spade. O legătură cu o zodie de pământ avem aici. Taur, Fecioară, Capricorn. Deci poate toată povestea asta are legătură și cu un bărbat care e foarte hotărât, e foarte sigur pe el. Poate să fie și o decizie a acestei persoane, poate să fie și faptul că un om aici, nu știu, e dur sau nu știe ce să facă, nu știe ce să spună. De bâte, da? Deci, uite, niște mesaje pe care le primești. E o deblocare. Poate să fie, uite, și că într-un moment în care nu te simți bine sau un moment în care pur și simplu simți nevoia să dai un pas în spate, fix atunci, da, fix atunci apare acea persoană, da? Fix atunci lucrurile se deblochează. Că eu văd aici, mereu că eu văd acest rege de monede care e dispus să vină către tine.
Uite, e cineva care vrea ceva serios, da? Este o persoană care își dorește o relație stabilă, o relație serioasă. Na. Hai să vedem acum ce spune și acest tarot. La fel, e un tarot nou, foarte drag mie. O scrisoare frumoasă, da? O veste bună pe care o primești. Avem a câștiga foarte mulți bani, o femeie bogată și un bărbat, da? Care și eu e stabil financiar. Poate pentru unii e ca și cum cunoașteți o persoană care este la nivelul vostru din punct de vedere profesional sau chiar financiar, iar în alte cazuri poate să fie aici și o propunere pe care o primiți, chiar legată, repet, de ideea aceasta de bani. Mai vreau o carte. O călătorie. Deci aici e o vestă pe care o primiți în legătură cu o călătorie pe care fie voi vreți să o faceți, fie cineva, da, vrea să o facă către voi. Mai vreau un mesaj. O persoană cu uniformă și avem casă. Surpriza poate avea legătură, uite, cu o hotărâre care se ia undeva sus. E o hotărâre bună, productivă, benefică. Și avem așa, schimbare și o doamnă bună, o femeie bună. Poate cineva care își schimbă radical obiectivele. Pentru unii poate să fie și o veste bună pe care o primiți de la o femeie. Dar, repet, are legătură și cu acest bărbat care, știu eu, e ca și cum încearcă să recupereze ceva. E cineva care se gândește foarte mult la tine. Cineva care are ca un fel de obsesie, da? Cineva care se gândește în continuu la ceva anume și nu știe cum să-ți spună, nu știe cum anume să acționeze. Da? Bun, hai să vedem ce spune și acest oracol. Am un oracol nou, la fel, e prima dată când îl scot și din pachet de aici. Ia să vedem noi. Bun. Hai să vedem despre ce este vorba. Să vedem că eu simt că are legătură cu dragostea, toată povestea asta. Wow, un cadou de iubire! Cineva care primește afecțiune, a primi și a oferi, a îmbrățișa și a accepta ceea ce tu ai. Frumos, deci aici eu cred că are legătură cu un cadou pe care îl primiți, o propunere care vi se face, o veste bună. Și uite, e cineva care are niște planuri de viitor cu tine și cu siguranță îți va spune. Pentru că avem așa, a-ți face plan împreună cu cineva, a vizualiza viitorul, a face pași către spre a câștiga ceva. Însă pentru unii, atenție că nu are legătură cu dragostea, ci mai degrabă are legătură cu prietenia, da? Cu a fi prieteni în primul rând, cu a crește în iubire sau cineva, știu eu, care vă pune în zona de prietenie. Însă vedeți că e și cineva care minte aici. Da? E și cineva care nu spune tot ceea ce simte sau nu spune tot ceea ce gândește. Ei, aici poate e cineva căruia este teamă să nu te piardă, da? Că avem pe cineva care pleacă. Uite, un ciclu care se închide, a spune la revedere, a face lucrurile mai bune. Deci aici e vorba și de o persoană supărată, cineva care fie nu acceptă un sfârșit, fie este vorba despre o persoană care pur și simplu nu acceptă sau cuiva este teamă, poate de abandon. Apoi avem a pleca departe, o relație care se termină și lecții, da, care se învață. Deci e clar aici cineva care pleacă sau cineva care acceptă un anumit sfârșit. Iar următorul mesaj este chestiuni legale, căsătorie, licență, divorț, hârtii, a avea treabă cu legea. Poate cineva care are de rezolvat ceva din punct de vedere legal și reușește, rezolvă. Poate să fie și asta.
A te uita după semne, da? A te deschide către ghidare spirituală și a accepta adevărul. Deci e clar aici o persoană care îți va dezvălui ceva ce are pe suflet. E o încărcătură foarte mare, să știți, din punct de vedere emoțional, în legătură cu această persoană. Hai să vedem în încheiere așa, să vedem niște mesaje de la oracolul meu. Trebuie să și avem așa, negru, întuneric, deci e vorba de o situație întunecată, o situație pe care nu o vezi clar. Luna iunie, cifra 6, zodia Rac, zodia Gemeni, cineva dorește să te revadă. Apoi avem realizarea dorințelor, elementul apă. Deci aici e vorba despre a-ți realiza tu anumite dorințe. Da? Ceva ce tu îți dorești se pare că are foarte, foarte mari șanse să devină realitate. Da. Hai să iau totuși și din tarotul meu niște mesaje, dar eu așa văd că e un personaj cu inima frântă care pur și simplu răbufnește. Da? Avem așa o petrecere, o amiciție, o întâlnire, cununie, relații, deci poate e vorba de o întâlnire, da, cu o persoană dragă sau o discuție pe care o ai cu cineva în legătură cu un eveniment, da? Poate o zi de naștere, iar apoi avem o ceartă. Da? Deci surpriza are legătură totuși și cu o ceartă aici, care ține de o relație. Acum poate aveți un prieten, poate e cineva prin preajmă care are probleme în relația sa, da? Și vine și îți spune despre ce-i vorba. Mai vreau un mesaj. Și avem așa, musafir și conflict. E ceva, uite, legat de o întâlnire. Fie cineva îți vine în vizită, fie cineva dorește să te revadă undeva anume. Doar că, repet, aici mi-apare și o oarecare ceartă. Și e ceva, repet, legat de un final. E clar că omul ăsta explodează aici, da? Cineva nu mai poate aștepta. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Ce să vă zic, vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.